Ine sa nu calcă jena, tu poche ciocco? To inni fengi. Tanangina sa fulokre? Manina? Mana shopping na? Ina sana tanangina na sambat kyachu? Allora se lo chiedo lo ti fungi ti vai? O se te na la pesa fungi sania. Vai? Vai se na sala il fun ina prote pesagem ti fungi ti? le stisa sana proti de cekwe ina proti a pesek. Tena sala chi san fungi san ca tena sala pe mi san fungi san. Dar to proșina sama puclantiza sina to ninin. To proșina sa bună sama. Exact, ma dai de cuti sasti. Ata ti lo le cere con le ale tanangila line. Allora. Ce se din? Ta fie msagi mă tu să te căcăti. Vi? Fai awalo cere clue in sodi șocola sai. Ine da mă fante. Le telefona. Oi, se cu poche changine che marcanti poche changiti san. Sare chi san poche changi san. Tenem shopping. Hai fti, stai shopping oggi la tangeni? Eu shopping soe. Încă că ne mărie cu tine, sempre torre. Oggi non sare fulangire? Anto pete peki san fulangi san sempre. Non di chi la gara taie. Ai. Tomle an gash petense sos pete și si san mangala shamba. Că ti nu se că mi scula să ți se. Ata ti nu se. Petense și si ne che san mangala shane petense mangala. Veduni papa. C'est sûr? Ai vedun papa je și na răsan. Non, Sai nu apisuru ale video at faitanul de mangala ce. eu gara taie cum dit potetit. Vai, mi scola. Unde e?